Ce părere aveți legat de consumul de droguri în societatea noastră? Păi evident nu e ok, mai ales că acum am observat că e consum ridicat în rândul adolescenților și sora mea acum a ajuns la liceu și e foarte horror. Deci chiar se consumă foarte mult în ultima vreme. Credeți că se consumă doar acum sau se consuma la fel de mult și acum câțiva ani, doar că nu au ajuns foarte multe cazuri discutate în mass media, să zic? Majoritatea cazurilor nu s-au arătat în societate încât să putem să știm ce s-a întâmplat și cum a ajuns lumea. Și cred că în trecut se consuma mai mult cumva în rândul adulților și acum au scăzut vârsta și în rândul adolescenților pentru că, nu știu, cumva știu mai multe decât se știa înainte, cum sunt foarte expuși la toate rețelele de socializare și așa. Depinde de ce droguri. În general, toate drogurile, în ce fel afectează consumul de droguri societatea? E foarte prost pentru că sunt foarte mulți copii semi-retarzi care se droghează de la 13 ani, își prăjesc neuronii și Doamne ajută-le. Dar gen consumul de cannabis care nu e așa grav, dacă o faci recreativ în limitele bunului simț, super ok. De ce crezi că cineva începe să folosească drogurile? Din ce cauză? Stigma asta impulsă de persoane celebre, că vezi, Doamne, ce fain e să te droghezi. Mă rog, fiecare încearcă, orice lucru merită încercat odată în viață, cu excepția drogurilor grele. Mi se pare că de multe ori e un subiect care e foarte ușor dat la o parte, în sensul că, da, ok, lumea dintotdeauna o consuma droguri, întotdeauna o să consume, așa că nu-i problema noastră. Și pe lângă chestia asta, a fost toată controversa asta cu testarea de droguri în licee și așa. Eu sunt de părere că ar trebui făcută, mai ales în liceele unde depinde ce categorii de elevi merg acolo și așa, e foarte importantă testarea, e foarte importantă evitarea și legislația cât mai ok legată de droguri, pentru că nu e ok. Multă lume zice că iarba e ok să o consumi, că treci peste, că nu-i nimic, nu e ok, e gateway drug și trebuie tot mai multe legi în legătură cu asta, că nu e ok. Crezi că trebuie legi sau trebuie doar aplicate legile? Pentru că legi sunt. De exemplu, acum pedepsele pentru traficarea drogurilor sau consumul e până la 5 ani, dar pentru trafic e 20 de ani, chiar 25 dacă îl și produci. Deci legislația există, dar probabil aplicarea. Aia e și mai grav. Acum nu sunt eu nu știu cât de informată, dar cel puțin asta cu testarea și prevenția ar trebui instalată mai bine, că nu e ok, da. Păi depinde cum este folosită. Dacă ar fi folosită mai mult în domeniul medicinei și mai mult pe partea sănătății mentale, cum ar fi depresia sau anxietatea, cred că ar fi un avantaj, pentru că sunt studii care dovedesc că ele pot avea un efect chiar pozitiv, dar orice în exces, adevăr, cauzează rău, așa că, din punctul meu de vedere, aș vrea să se legalizeze, pentru că e o oportunitate să învățăm mai multe chestii de plantele care sunt în jurul nostru și alți compuși pe care îi avem în jurul nostru, așa că eu aș fi de acord și m-aș bucura dacă s-ar face chestia asta. Una din întrebările la care mă gândeam mai devreme era exact întrebarea asta, dacă ar fi o idee bună să fie legalizate sau nu. Mă bucur că ai răspuns înainte, practic, să pun întrebarea. Ce alte avantaje crezi că ar mai fi, de exemplu, la legalizarea drogurilor? Cum ar veni cânepa, dacă e să luăm producția de cânepa, ar fi o industrie foarte bună din punct de vedere și de vestimentație sau pentru anumite obiecte de decor și chiar cum ar veni covoare sau chestii de genul, pentru că ele sunt foarte bune ca material și sunt foarte eco-friendly și am putea să le folosim, dar fiind o chestie foarte tabu, lumea evită să cumpere chestii de genul, așa că cred că ar ajuta și pe alte industrii. Dar în industria textilă, cânepa se folosește, e cânepa industrială, practic, Da. nu e cannabisul care conține și THC. Deci, Da. în felul ăsta, nu știu dacă e afectată neapărat industria, dar, de exemplu, legat de celelalte droguri, puneai mai devreme că ar fi o idee bună să fie legalizate. Care droguri crezi că ar putea să fie legalizate? Practic, sunt toate egale? Inițial aș spune nu, dar cel mai bine ar fi să se facă o analiză și să se ia în considerare ce este mai avantajos pentru noi și să legalizeze în anumite cantități. Pentru că nu poți să dai drumul la o cantitate foarte mare de droguri la început, pentru că ar fi un răspuns foarte negativ. Dar dacă tot ar fi limitat la început și după lumea să fie învățată cu asta, ar fi, cred că, un răspuns mult mai pozitiv, așa că nu le-aș pune în aceeași categorie. Ar trebui totuși să testăm și să fim siguri ce efecte au asupra noastră, pentru că LSD-ul, din câte știu, poate avea efecte mult mai puternice decât cocaina. Dacă luăm așa... Pentru psihic?
legalitate. Da, pentru psihic, da. Mulțumesc mult, da. Așa că aș testa fiecare cât de mult. Ar putea să fie o variantă legalizarea lor? Depinde ce drog, ce fel de drog. De exemplu, dacă e vorba de marihuana sau weed sau așa, e legalizat în mai multe țări și cred că are un efect mai bun să fie legalizat decât în piața neagră, mă gândesc. Deci anumite droguri ar fi bine să fie legalizate, dar cele care sunt, de exemplu, în codul penal, în categoria drogurilor de mare risc, ar trebui păstrate în continuare ilegale. Da, cum așa, da. Sincer, cred că o reglementare. Mă gândeam chiar zilele trecute, de exemplu în SUA, cum este legalizată. Nu cred că ar fi o idee rea, eu aș fi pro. Nu știu în România cum s-ar primi această chestie, nu cred că ar fi deloc privită cu ochi buni și nu cred că ar fi utilizată, ca să zic așa, în scopuri mai puțin nocive. Crezi că s-ar exagera consumul de droguri dacă s-ar legaliza? Da, 100%. Adică nu în toate cazurile, dar nu știu, nu cred că nu este bine pentru societatea noastră, presupun, mai ales în rândul tinerilor. Oare un factor important pentru care se consumă drogurile nu e tocmai ideea că sunt ilegale? Dacă ar fi legale, practic n-ar mai fi nimic cool să le consumi și atunci mă gândesc că ar putea să scadă chiar consumul, pentru că n-ar mai fi cu nimic special pentru simplu fapt că te-ai drogat, nu? N-ar putea să fie și acesta un aspect? Da, adică tocmai asta e farmecul, asta e, cum ai zis și tu, ceea ce e cool. Însă mă gândesc și la adulții care vând. Probabil ei au un venit foarte mare din chestia asta și mai ales tocmai din cauza asta că sunt ilegale. Da, cred că asta e, cum a zis, farmecul și nu ar mai fi la fel, probabil. Oricine vrea să obțină droguri se găsește la un prieten care are un prieten care are un prieten. Da. Deci nu știu dacă zic cât de benefic ar fi ilegalitatea în acest sens al cuvântului, însă, da, cam asta ar fi. Nu ar putea să fie, de exemplu, o rezolvare, legalizarea din punctul vostru de vedere? Ba da, dar totuși ar trebui legalizat în așa fel încât să nu se ajungă la spital sau chiar la deces. La consumuri foarte La mari. consumuri Cumva destul de mari. legalizeze un consum limitat. Un consum în care să nu pățești nimic. Un consum cât de cât mic ca să nu ajungi la o supradoză. Cumva să fie reglementată partea asta. Dar oare când sunt mai mari șansele ca o persoană care e consumatoare de droguri să ajungă la supradoză? Acum, când sunt ilegale, sau după ce drogurile ar deveni legale? Având în vedere că acum, dacă cineva consumă droguri, nu știe exact ce cumpără, dar dacă le-ar cumpăra dintr-un cadru legalizat, ar ști exact ce cumpără, nu? Cu prospect, să zicem. Da, dar nu s-ar mai ajunge la supradoză pentru că nu ar primi atâta cât ar vrea ca să poată să consume mai mult. Deci ar fi un avantaj dacă s-ar legaliza, cel puțin din punctul ăsta de vedere. Da, eu cred că da. Dar totuși trebuie să aibă o limită, ca orice altceva. Trebuie să fie o limită a bunului simț, să zicem așa. Eu sincer, eu sunt de părere că cine e pro să moară. Că nu merită să-ți bați capul să-i salvezi pe toți. Și gen, dacă el aia decide că aia vrea să facă cu viața lui, de partea mea, eu nu-l oprești. Știi? Dacă el vrea să se drogheze până face OD, treaba lui. Bun, dar ăsta e consumatorul. Dar pentru noi, restul din societate. Eu sunt foarte pro să se legalizeze, să se dea bani la bugetul de stat pentru traficul exagerat de droguri, să-mi dea mie pace. Poate așa nu mai au amenzi de parcare, știi? Bănuiesc că vă referiți la marijuana sau cel puțin la cannabisul medical care este folosit în Europa de Vest. Acum este așa și așa, cannabisul medical are multe dovezi pozitive în sensul că substanța de bază nu e THC-ul, ci e cealaltă care are exact, CBD-ul, care are proprietăți medicale, mai ales pentru copii cu autism sau așa, și este clar că nu este consumat inhalându-l, ci doar tincturi, creme și așa. Acum, eu sunt de acord cu legalizarea părții medicale. Partea recreațională să poată să fie cumpărate cantități mici de la magazine și să fie documentată lumea care cumpără. Acum, ce impact ar avea asupra consumului de droguri în general este foarte variat, pentru că cine merge să consume droguri de la un dealer și așa, nu te va trezi într-o zi să zică ok, hai că mă duc să consum droguri legale. Nu, eu mă refer cumva mai mult la la toate drogurile care sunt acum ilegale, sau mă rog, la mare parte din ele, cum ar fi, să zicem, cocaina sau psilocibina, mă rog, drogurile care conțin substanța asta, LSD-ul și alte droguri, care o parte din ele sunt deja legale în țări precum
Olanda sau Portugalia și societățile respective funcționează, cel puțin la cum vedem noi acum, funcționează fără să fie probleme foarte mari. Noi, ca societate, am putea susține o astfel de schimbare sau nu? Din păcate, opinia publică în România în legătură cu subiectele astea nu e destul de dezvoltată. În primul rând, ar trebui dezvoltată educația în jurul acestor subiecte întâi și după văzute și implementate aceste măsuri, pentru că mi se pare că în vest e o diferență de evoluție a societății, din păcate. Adică, cel puțin eu așa consider. Acum nu vorbim despre populația tânără, vorbim despre majoritatea populației, vârsta de mijloc. Nu mi se pare că suntem la acel nivel la care să se legalizeze cocaina și să fie totul în regulă. Cel puțin deocamdată. După mai multe măsuri de educare, dar educare publică ca lumea. Nu că, ok, și Preventisul e bun, mai ales în Cluj, a făcut multe lucruri bune și de educare a tineretului și așa, dar vorbim despre campanii de masă care să atingă și populația adultă, nu doar adolescenți, așa. Deci trebuie întâi educație și după implementarea acestor legi. Deocamdată nu cred că suntem pregătiți să fim ok după aceste. Asta e cel puțin opinia mea. Ce crezi că determină o persoană să consume un anumit drog? Curiozitatea, anturajul, adică grupul de prieteni sau mediul în care se află, poate, nu știu, mediul în care a crescut sau pur și simplu într-un mediu în care se introduce singur. Curiozitatea în mare parte, lumea e curioasă să vadă cum s-ar simți să fie pe ceva. Din nenumărate motive, adică în primul rând poate să fie și peer pressure în sensul că ești într-un context, se consumă și zici că hai că încerc și eu, ceea ce e ok să explorezi și așa, dar trebuie avut de grijă cu drogurile, adică totul nu e una, drogurile sunt alta. După asta sunt și multe probleme în societate care se cumulează, pe lângă consumul de alcool, care e o problemă mare în România. Vin și drogurile sau, de exemplu, etnobotanicele, care sunt ieftine, care sunt accesibile, mai multe motive. În general, tinerii, cum ar veni adolescenții de 14-15 ani, fac asta pentru că cred că e cool ca să facă chestia asta, că văd oamenii mai în vârstă care consumă. Și atunci cred că e ok ca să facă și chestia asta, numai să devină popular. Ai spus mai devreme că ar trebui o legalizare cumva treptată, reglementată, bineînțeles. Cum s-ar putea face chestia asta? Întâi, aș introduce educație despre ele, pentru că acum tot este foarte tabu și foarte multă lume își ia informația din locuri care nu sunt chiar ok. Și dacă noi știm informația corectă și nu ne luăm după Facebook sau alte rețele de socializare care nu știm că e corect ce zice acolo, suntem educați despre ele, apoi le putem introduce treptat, cu campanii de înștiințare și educare a oamenilor, cum să le folosească, în ce domenii și de ce, așa, și după câțiva ani, adică într-un decurs de 5, poate 6 ani, cu campanii ok, cred că s-ar putea introduce și s-ar putea legaliza, dar în rest, cam așa, altfel n-aș vedea-o, sinceră să fiu. Cred că într-o mare parte da, dar la legalizare aș fi foarte atentă la vârsta de distribuire, pentru că dacă e să luăm așa, din câte am văzut eu, foarte mulți tineri apelează la calea asta, ceea ce nu mi se pare ok, pentru că avem nevoie de o perioadă în care să ne dezvoltăm, mai ales creierul nostru este în continuă dezvoltare. Până la 30 de ani, chiar avem nevoie ca, nu la vârste fragede de gen de 12-15 ani, să consum chestii de genul, care nici măcar nu sunt calitative. Evident că nu, pentru că se consumă foarte mult și dacă ar deveni legal, ar consuma și mai mult. Și adolescenții și adulții, toată lumea, pentru că ar fi legal și nu i-ar mai împiedica absolut nimic să consume. Aș zice cumva, și așa văd eu acum, normal în sensul că au început să fie din ce în ce mai multe cazuri, să fie awareness-ul ăsta atras asupra drogului, ceea ce mi se pare foarte ok, foarte bine. Și, cum ai spus și tu, peste tot există bad weeds, adică și în America sunt foarte multe cazuri, peste tot în lume în care drogurile sunt abuzate, există oameni dependenți din mai multe motive, dar totuși vreau să privesc optimist și să fie luate mai multe măsuri, mai ales în cazul legilor, a legislației. Și mai multe controale. Sigur, e problema foarte mare din punctul meu de vedere. Nu știu, mi se pare că în ultimii ani se consumă și mai mult și a început să fie ceva normal în societate și asta e o problemă foarte mare. În principiu, aș crede că ar exista o inițiativă, mai ales în rândul tinerilor. Văd că și în rândul adulților s-au întâmplat tot felul de evenimente, precum știe toată lumea, tot felul de știri, scandaluri, zic așa.
însă cam greu de spus dacă cred că se va schimba ceva. Cum am spus, inițiativă este, numai că, nu știu, reglementările astea mi se par puțin că nu vor schimba nimic, adică ele sunt acolo, dar mai ales copiii, cei care, generațiile astea mai tinere care urmează acum să crească, nu știu, eu nu văd lucrurile bine. Cred că totul are legătură cu anturajul și dorința asta de a aparține și de a fi cool, ca să zic așa, și nu știu, nu mă simt mulțumită, adică cred că ca și mulți alții, însă nu vreau să rămân neapărat pesimistă, vreau totuși să contribui și eu cumva și să mă informez mai bine, poate totuși noi, generația mea, cei care suntem acum 19-20, poate sperăm că vom putea face ceva și să aducem mai mult awareness, ca să zic așa. Credeți că s-a agravat consumul în ultimii ani? Mult mai mult în ultimii ani. Sincer, nu știu dacă problemă în consum, problemă în cum ajunge drogul în țară înainte să fie consumat. Că să consumă poate oricine. Studenți de la școală care sunt prea mici, care nu pot să explice de ce să nu consumă. Mă gândesc să fie controlat mai mult ce intră. Deci, din punctul tău de vedere, problema nu e neapărat consumul, ci faptul că se importă, că se face trafic cu droguri. Exact. Problema e în trafic mai mult decât în consum. Asta e punctul meu de vedere. Credeți că ne îndreptăm într-o direcție greșită în ceea ce privește consumul, gen o să se consume mult în viitor, sau pentru simplu fapt că e mai discutată problema acum, pare că se consumă mult în societate, dar se consumă poate la fel cum s-a consumat acum 5 sau 10 ani? Nu Eu știu ce sincer să cred zic. că o să rămână la fel consumul, adică Da. cei care vor să consume o să consume în continuare dozele pe care le consumau până acum, să zic așa. Deci nu cred că o să se consume mai mult numai pentru că e mediatizat. Ar putea să fie și acesta, de exemplu, un aspect, faptul că, legat de legalizare, faptul că cei care doresc să consume acum droguri, le consumă, nu e nicio problemă. Cei care doresc să consume acum droguri le consumă, oricum, chiar dacă sunt ilegale, iar după o eventuală, să zicem, legalizare, oricum, aceleași persoane ar consuma, nu? Nu ar consuma. Cine nu vrea să consume acum, în teorie, nu o să consume. Da, e adevărat. Teorie, da. În teorie, dar Poate să existe oameni care nu consumă acum doar pentru că e ilegal, de frica legii, cumva, dar dacă o să devină legal, poate să ia putea și ei să consume, ținând cont că e legal și poate să-și cumpere, să-și achiziționeze fără vreo repercusiune. Practic, acum, frica de pedepse, mă rog, amenzi sau poate chiar cu închisoarea, îi oprește pe unii să nu consume. Deci ăsta poate să fie un avantaj al faptului că sunt ilegale. Da, cumva da. Mersi tare mult! Mersi tare Și mult! noi. Mulțumim și noi. Chiar nu zice nimic.